Vreau să spun doar că este o mare plăcere și onoare pentru România și pentru Tulcea să aibă oaspeți importanți. În ultimele 2 zile au fost invitați pentru o discuție informală și mai ales pentru a promova cât de frumoasă este Delta Dunării. Câțiva dintre șefii de guvern din vecinii ai noștri. În primul rând au fost prim-ministri din Moldova, domnul Leancă, pe care îl cunoașteți foarte bine, primul ministru al Georgiei, domnul Garibashvili, a fost de asemenea și primul ministru al Serbiei, care a trebuit să plece puțin mai repede, iar din partea celor mai vechi în Uniunea Europeană, primul ministru al Cehiei, domnul Sobotka, și primul ministru al Slovaciei, domnul Fico, care de asemenea a plecat puțin mai devreme. Lucrurile au fost, sau obiectul acestei întâlniri a fost destul de simplu. În primul rând să discutăm, cei care suntem deja în Uniunea Europeană, cu cei care sper să fie cât mai curând membri ai Uniunii Europene, despre experiența noastră, despre sprijinul pe care îl acordăm, despre faptul că vineri, pe 27, atât Moldova cât și Georgia vor semna la Bruxelles acordul de asociere cu Uniunea Europeană. De asemenea, același lucru îl va face și Ucraina. Primul ministru Iațeniuc trebuia să vină, însă din cauza situației din ultimele zile n-a putut să participe la această întâlnire informală. Să spunem doar că, bineînțeles, în primul rând România, dar și ceilalți membri ai Uniunii Europene din regiune, susținem cu toată tăria și toate forțele parcursul european și democratic al Moldovei, al Georgiei, al Ucrainei și că sunt foarte multe lucruri pe care putem să le discutăm împreună despre integrarea europeană, bazat pe lucrurile bune pe care le-au făcut România, Cehia și greșelile pe care noi le-am făcut și pe care sper să le evite prietenii noștri din regiune. Nu am ratat ocazia să le spun că cel mai frumos loc din Europa este Delta Dunarii. Nu știu dacă i-am convins. Venim tocmai încă o excursie de dimineață pe o parte din canalele Deltei. Sunt însă convins că vor face mai departe alături de mine promovarea, publicitate pentru Delta Dunării și sper cu voia lor că putem să-i folosim în acest sens. În rest, așa cum am făcut și ieri la Paris, într-o întâlnire, e adevărat, mai largă, organizată de președintele Hollande, fac și acum, spunând foarte clar că România își dorește ca drumul european, în special pentru Moldova, bineînțeles, pentru Georgia, pentru Ucraina, pentru Serbia, care a fost de asemenea reprezentată aici de primul ministru, sunt decizii corecte, decizii importante și noi cei care suntem în Uniunea Europeană de mai mult timp, fie că e vorba de Cehia, de Slovacia, care sunt de 10 ani, România, care e doar de 7 ani, putem și facem tot ce ține de noi pentru a-i sprijini să devină cât mai repede membrii ai Uniunii Europene. În rest, sper că în fiecare an în Delta să pot să organizez asemenea întâlniri între colegi, între prieteni și această regiune din care facem și noi parte poate să dezvolte mult mai mult dialogul, relațiile pe baza unei relații personale de prietenie și de respect între reprezentanții politici. Încă o dată mulțumesc tuturor și aș vrea să le dau ocazia să spună câteva cuvinte. My friend Victor, it is a pleasure to have an opportunity to meet with my friends at this important point in the life of my country, only a few days before the signing of the association agreement between Georgia and the European Union. It is symbolic that this meeting is held in a country that has made a tremendous contribution to the development and success of the relations between Georgia and the European Union. I would like to express my gratitude to my dear friend Victor for hosting us in this really amazing place. It was beautiful.
in Danube Delta, and I hope we will continue to hold friendly meetings of this type in the years to come. And I am certainly sure that the day when we all get together as leaders of the EU member states is definitely not far away. Romania is a country with which we share rich cultural and historical ties. Is not only a bridge connecting Georgia and Europe, but also our faithful and loyal friend. I am truly happy that Georgia has such a reliable and I would say strong friend as Romania, represented here by His Excellency Prime Minister Ponta. I will use this opportunity to once again thank him and his government for all the efforts and supports they have rendered to Georgia on our quite difficult Euro-Atlantic path, and Georgian people will always appreciate it. Thank you. Our today's meeting with the European Union and Eastern European partners exemplifies the ever-deepening relations and friendship between us. 5 years ago, the Eastern Partnership paved the way for new opportunities for deepening cooperation with the European Union. And we, on our part, have approved our commitment to the European path by implementing successful reforms and modernizing our society in line with European norms and standards. We are steadfast in our pursuit of European integration, which is indeed the cornerstone of our foreign and domestic policies. And I would like to emphasize that Georgia's European choice stems from the support of 85% of the Georgian population and all major political parties. It is with a great deal of pride that I point out the tangible progress made by Georgia. As you know, we will sign the association agreement with the European Union on June 27 in several days and move this way on to a new qualitatively level in our relations. The Georgian government is willing to make full use of this opportunity so that every citizen of our country may enjoy the benefits provided by the agreement. At the same time, we fully realize that the process of association requires from us a great deal of hard work and comprehensive reforms. And this is why we are committed to doubling our efforts in this direction. So once again, I would like to thank you all, dear friends, and I thank all the governments and people who are friends of Georgia and who is happy with the success of my country. Once again, thank you all. Bună ziua tuturor! În primul rând, permiteți-mi să-i aduc mulțumiri domnului prim-ministru Ponta pentru această invitație. O invitație care mi-a permis mie să combin într-o manieră excelentă utilul cu plăcutul. Plăcutul fiindcă pentru prima dată mă aflu aici, în această zonă superbă, în Delta Dunarii, și Victor, voi vorbi cu toți cei de la Chișinău, dar și cu prietenii din alte regiuni ale Europei despre cât de fascinantă și atât de frumoasă este această zonă a României. Utilul, fiindcă mi-a permis să prevăd unii colegi, unii prieteni, dar totodată a fost un loc excelent pentru a cunoaște câțiva prim-miniștri noi. Scuzați-mă, prim-ministrul Cehiei, prim-ministrul Slovaciei și prim-ministrul Serbiei. Deocamdată nu am avut ocazia să cunosc, astfel încât a fost un loc minunat pentru a stabili primele contacte. A fost un context nemaipomenit pentru a discuta într-o manieră absolut neformală, ceea ce deseori stimulează discuțiile. Discuțiile au fost sincere, deschise, să discutăm despre relații bilaterale, să discutăm despre evoluțiile pe plan regional, despre provocări și soluții eventuale și, bineînțeles, să discutăm despre relația dintre noi și Uniunea Europeană. La fel de important a fost faptul că domnul prim-ministru Ponta și colegul ceh și colegul slovac au revenit ieri de la Paris, ne-au informat și pe noi despre discuțiile de la Paris, despre următoarele evoluții, evenimente importante din cadrul Uniunii Europene, evoluții care au un impact direct nu doar asupra statelor membre ale Uniunii Europene, cetățenilor europeni, dar și asupra celor cum este Moldova, care își doresc o apropiere cât mai puternică
de Uniunea Europeană. Așa, după cum a spus și colegul Georgian, suntem la doar câteva zile de la momentul semnării acordului de asociere, astfel încât faptul că ne-am aflat aici aproape 2 zile ne oferă și energie pozitivă, dar și discuții foarte utile, pentru că atunci când vom ajunge la Bruxelles în data de 27, nu doar să semnăm acordul de asociere, dar să avem suficientă energie, să avem suficiente forțe pentru a ne mișca pe faza următoare, transpunerea în viața prevederilor acestui acord nemaipomenit de important pentru viitorul Republicii Moldova. Dragă Victor, îți mulțumesc încă o dată pentru ospitalitate, pentru condițiile și aranjamentele excelente și sper să avem ocazie să revenim aici la Tulcea. Mulțumesc frumos! Domnívám se, že je dobrý nápad podpořit dialog mezi zeměmi střední a jihovýchodní Evropy. I think it is a very, very good idea to give spur and support to a dialogue amongst the countries of the Central as well as Southern Europe. Takže bych chtěl ještě jednou poděkovat za pozvání na tuto neformální schůzku i za možnost poznat přírodní krásy této části Rumunska. So once more again, thank you for having invited me to Romania and also for having given me the opportunity to discover the beauties of the natural reserve. My jsme v České republice v letošním roce oslavili 10. výročí našeho vstupu do Evropské unie a při této příležitosti jsme si uvědomili, jak je důležité, aby Evropská unie zůstala otevřená pro země, které jsou na její vstup připraveny. This year, our country celebrated and commemorated the 10th anniversary of our joining the European Union, and on that occasion, we actually realized how important it is to keep European Union open for those countries who are ready to become its members. Vstup do Evropské unie před 10 lety nebyl pro Českou republiku jednoduchou záležitostí, ale nepochybně naší zemi hospodářsky i sociálně pomohl. The membership, which for the Czech Republic happened 10 years ago, was not an easy step. However, it greatly improved our country in many respects, be it social, economic, and even otherwise. Chtěl bych i při této příležitosti zdůraznit a potvrdit, že Česká republika podporuje rozšíření Evropské unie a podporuje integrační ambice Srbska, Gruzie a Moldavska. And I would like to confirm on this occasion that the Czech Republic stands supportive of the openness of the European Union, its further enlargement, and also it gives support to the efforts made on their European route by countries such as Georgia, Moldova and Serbia. Stejně tak Česká republika vítá podpis asociační smlouvy mezi Evropskou unií a Moldávií, mezi Evropskou unií a Gruzií, ke kterému dojde příští týden. And also the Czech Republic welcomes the signing of the association agreements between the European Union and the two respective countries mentioned here, Georgia and Moldova, which is going to take place next week. Je to důležitý prvek, podpis této asociační dohody je důležitý prvek pro hospodářskou a bezpečnostní stabilizaci v regionu. I think that this is an important step for economic as well as security stabilization of the situation in the region. Thank you very much.